Când eram mic, am învățat la istorie despre acest stat aproape mistic numit Republica Moldova. Și deși o perioadă acest subiect a fost departe de atenția mea, în ultimii ani, după ce a început să-mi crească apetitul pentru istorie, politică sau economie, mi-am dat seama cât de interesantă și importantă este această regiune. Nu numai la nivel regional, ci la nivel mondial. Și de asemenea mi-am dat seama că nu prea știu multe despre Republica Moldova, deși este o zonă locuită în mare parte de români de-ai noștri. Și dacă sunt români, de ce nu vin în România? Sau de ce nu ne unim țările, că parcă la un moment dat au fost unite, nu? Cine trăiește acolo, ce părere au oamenii de acolo despre România și cine este de fapt acest vecin colorat vorbitor de limba română, dar care nu e român? Acestea sunt doar câteva din întrebările pe care le aveam în legătură cu această țară. Întrebări la care am vrut să aflu un răspuns. Așa că, acum câteva săptămâni, ne-am făcut bagajele, am închiriat o dubă și am luat-o spre Chișinău. Chișinău, capitala Republicii Moldova. Centru economic, administrativ, politic, științific și cultural. Bine ați venit în capitala Moldovei sovietice. Ca să înțelegem mai bine Republica Moldova de astăzi, trebuie să avem puțin context și să știm în primul rând de unde a venit. Nu de alta, dar situația actuală a acestei zone este strâns legată de evenimentele istorice care au conturat-o. Istoria acestei regiuni este una complexă și delicată, astfel că nu avem timp să o prezentăm nici măcar succint aici. Însă prezentul este unul și mai interesant. Dacă până nu de mult, în această regiune trăiau în armonie români, ucraineni, găgăuzi, ruși și țigani, astăzi, din cauza jocurilor politice și a influenței rusești, populația este profund divizată și împărțită în două mari curente, unul pro-rus, altul pro-european. Dar ca să înțelegem mai bine situația de aici, trebuie să avem puțin context istoric. Prima anexare a avut loc la 1812, după războiul ruso-turc, care se încheie foarte cringe cu pacea de la București. Atunci, aceste două mari puteri de la vremea respectivă și-au împărțit influența în zonă și, practic, au trasat o graniță imaginară care anexa Rusiei un teritoriu locuit în mare parte de români. Atunci, la 1812, era doar o idee de românism. Era imaginară la vremea respectivă. Un mare areal locuit de oameni care vorbeau română, vorbeau practic aceeași limbă. Pacea de la București a fost un punct de reper în procesul ăsta de deznaționalizare. Rușii când au venit, practic din prima au și început prin strămutarea populației. Deci toți turcii și tătarii au plecat în Dobrogea și 30.000 de moldoveni, mă refer la populația autohtonă. Epoca țarilor a durat în Basarabia timp de 106 ani, timp în care a avut loc unirea Principatelor Române la 1859, timp în care România a evoluat o perioadă împreună cultural, politic, lingvistic, iar Basarabia era ruptă în această perioadă de arealul românesc care se configura. Astfel, Basarabia a stat sub ocupație rusă 106 ani. Mai exact, până la unirea de la 1918, când românii de pretutindeni au votat unirea cu țara mamă și crearea României Mari. Rusia lui Stalin a dat din picioare ca un plod răsfățat și cu ajutorul lui Hitler anexează din nou Basarabia la 1940. Și ca să fie treabă, mai ia și Bucovina de Nord și Ținutul Herței. Forțată, România cedează imediat teritoriile, o decizie care și astăzi este teribil de controversată. Timp de un an a durat noua ocupație, până în vara lui 41, când a intrat Antonescu atunci în Basarabia și a trecut și dincolo de Nistru, în fine, până în vara lui 1944, alți 3 ani, dar erau deja 3 ani de război. Apoi din 1944 până la dizolvarea Uniunii Sovietice în decembrie 1991.
Mulți dintre românii de peste Prut pur și simplu nu cunosc teroarea prin care au trecut buneii noștri. De exemplu, eu am un bunel care a luptat cu sistemul, a fugit, a fost prins, a fost dus în gulag, a fost împușcat. Nimeni nu-și punea întrebarea că, uite, anume aceștia erau intelectualii, erau oamenii gospodari, erau oamenii care, dacă aveau vreo câțiva zilieri la ei angajați la muncă, păi le ofereau o pâine și lucrau în rând cu ei. Era groaznic. Păi bunica mea a fost deportată în Siberia în 1951 cu al treilea val, că au fost 3 valuri, în 1940, în 1949 și în 1951. Mă refer la valurile mari, că în rest au mai fost și alte perioade, episoade gen de deportări. Lua omul de acasă în toiul nopții, îl ducea într-un vagon, îl urca și de acolo 2 săptămâni până la destinație. Dacă luăm deportările și foametea, circa 1 milion de oameni au murit. Vorbim de comisarii care veneau și absolut tot măturau din pod. Vorbim exact de NKVD-știi care luau oamenii și duceau în Siberia. Vorbim de crime care aveau loc în masă. Foametea organizată a fost organizată, fiindcă în alte părți n-au murit atâția cât au murit aici. Pentru dumneavoastră, ce înseamnă Republica Moldova? Ce este ea? Ce simbolizează? Ce este ea? Asta este un colțușor de rai, asta e pământ ori blestemat, ori prea luminat de Dumnezeu. Parcă suntem la o răspântie, la o răscruce. Lumea a plecat. Își caută binele, își caută plăcerea, își caută banul, își caută bucuriile în alte părți. Pentru început, Republica Moldova este țara în care m-am născut, dar având rădăcini adânci, care au avut de suferit, mă refer la bunei și străbuneii mei, pe care îi consider români adevărați. Atunci când cineva mă întreabă, sunteți româncă? De unde sunteți? În colaborările mele cu colegii de peste Prut, cu alți autori, scriitori, atunci eu le spun, sunt româncă din Basarabia și atunci totul este clar pentru toți. E o parte a unui întreg, deocamdată despărțit de întreg. Este un petec de pământ pe care trăiesc niște oameni extraordinari în marea lor parte. Republica Moldova este o parte a României care, din păcate, a rămas orfană în urma unor decizii a marilor puteri. Și timp de 28 de ani Republica Moldova este în căutare, este o țară fără economie, fără perspectivă, fără viitor, o țară din care oamenii pleacă, sau mai exact un stat din care oamenii pleacă în continuu și eu admit că în câțiva ani aici o să fie foarte puțini oameni, deja avem sate goale. Republica Moldova este o țară în care oamenii nu vor să revină. O fi mai bine în altă parte, dar eu cred că totuși e bine acolo unde îți sunt prieteni, unde îți este familie. Republica Moldova pentru mine este patria mea. Sunt unul din, ar spune, din puțini care după 10 ani în Federația Rusă m-am întors în țară. Tot timpul vreau să mă întorc în Republica Moldova. Moldovenii din Republica Moldova, în majoritatea cazurilor, se află într-o situație foarte grea și stau în bătaie de joc. Și nu contează că lucrează în est sau în vest. Stau departe de copii, de familie. Am fost primul polițian în Republica Moldova care în 2014 am venit și am declarat că vreau să creez un partid pro-Moldova. Atunci toate partidele erau sau pentru Uniunea Vamală sau pentru integrarea europeană. Am fost tot timpul divizați. Pentru mine, proiectul politic care îl fac și, în general, toate partidele din Republica Moldova, când vor ajunge la momentul că trebuie să existe doar un proiect național,
sub denumirea Republica Moldova, proiectul național Republica Moldova. Republica Moldova, Basarabia, este o parte din țara românească, răpită de mai înainte de Rusia țaristă în 1812 și după asta, încă o dată în 1940, la 28 iunie, când au venit cu tancurile sovietici și au ocupat din nou Basarabia. Asta este o durere. Eu niciodată n-am crezut sau n-am conștientizat că asta este țară. Deci este țară pe hârtie, dar de fapt este o bucată de teritoriu românesc. Eu socot asta e patria mea, eu m-am născut în ea, în Moldova. Dar poate să spun și n-ați vă place, dar eu vă spun că e datorită Rusiei. Au rămas încă cuvântul Moldova și moldovenesc. Schimbări trebuie cardinale și în multe domeniuri. Alternativa, socialismul. Societatea, tot Socialismul trebuie am mai avut până acum și ce s-a întâmplat, niște nenorociri. Dar cu și era el rău. Mă scuzați, și eu făcut Ceaușescu pentru România. Eu ca un politician înțeleg. Capitalismul dă voie omul să dezvolte. Să dezvoltă. Da. Știi de asta, e că asta știința spune. Până la un moment, e că el când face bani și la dânsul schimbă mentalitatea și cunoștința. Și el se face alt om. Și se transformă în ce? Da, e când și transformă. Cam ai văzut și transformă care au fugit de la noi persoana amul din țară. E că din asta transformă. El de-amă socoate că el e Dumnezeu. E că socialismul asta oprește. Da, și când asta, și socialismul asta oprește. Că la dânsul se începe, el se transformează în tot. Dar asta înseamnă că socialismul controlează mintea omului. Îți controlează ce trebuie să simți, cum trebuie să fii. Mihai, dar poate trebuie de controlat. Deși poate pentru noi par revoltătoare aceste idei, există oarecum o explicație. Gândiți-vă că zona asta a stat sub ocupație sovietică foarte mult timp. O perioadă care nu a făcut deloc cinste populației românești de aici. Ba mai mult, oamenii au suferit atrocități groaznice comise de Imperiul Sovietic, depopulări masive sau diluări ale populației de români, cu scopul de a-i face rusofoni. Din fericire însă, nu s-a reușit în totalitate distrugerea sufletului moldovenilor de peste Prut. S-a reușit în schimb producerea unor răni adânci în conștiința oamenilor de aici. Răni care încă mai au ecouri puternice printre locuitorii acestei țări. Gândiți-vă că fiecare cetățean al Republicii Moldova vorbește cel puțin două limbi, româna și rusa. Sunt prinși practic între două lumi, total diferite, cu gândiri diferite și cu ideologii diferite. Așa că nu e de mirare că Republica Moldova, până acum câțiva ani, a avut un lider comunist. În România, de exemplu, deși avem politicieni care nu stăpânesc bine limba română sau sunt corupți, este de neconceput să auzim de lideri locali care idolatrizează socialismul și care sunt de părere că comunismul trebuie să se reîntoarcă. Cu atât mai mult să avem un partid comunist. În Moldova, în schimb, e ceva normal să ai viziuni totalitare și să vorbești așa, deschis și nonșalant, despre cum e bine ca oamenii să nu fie lăsați să gândească sau să dețină pământuri. Eu sunt împotrivă că pământul să fie proprietate personală. Este proprietatea statului, proprietatea cetățeanului și proprietatea civilă. Pământul trebuie să aparține lui toți. Da, de ce? El în arendă pe 50. Corect, cum și-a fost în Uniunea Sovietică. Ce limbă vorbiți? Eu de mic copil și așa, adică mie, cred că nu sunt acela care trebuie să-mi dați întrebarea aceasta. În ce limbă cântați? Tot română. În toate limbile cânt. În toate. În toate? Și în rusă. Și în rusă? Da, și în rusă. Foarte bine. Asta nu înseamnă că noi trebuie să ne marginim sau să ne facem un pătrat. Noi suntem
oameni și nu avem niciun pătrat pe noi. Eu vorbesc limba română, da, suntem români și noi, pentru că Basarabia, parte componentă a României. Limba moldovenească, limba de stat, este scrisă în Constituție, da, cu părere de rău atunci când a fost votată Constituția, nu știu de ce au considerat așa. Ulterior, Curtea Constituțională a interpretat acest articol și a demonstrat și conform Curții Constituționale se vorbește limba română. Acum a rămas o formalitate, punerea în aplicare a deciziei Curții Constituționale. Vorbesc limba română, limba rusă, franceza, spaniola, câte un pic. Am pus întrebarea asta pentru că în Republica Moldova părerile sunt împărțite în legătură cu limba oficială. În Constituție scrie că e limba moldovenească, dar în declarația de independență scrie că e limba română. Și până nu de mult, rusa era obligatorie în școli. Deci până la urmă, ce limbă se vorbește în Basarabia? Pentru mine este limba moldovenească. Serios? Da, serios. Vă explic de ce. Uitați-vă. Cineva asta numește greșeli sovietice. Da, eu m-am născut în anul 78. De la părinții mei am aflat, fiind copil, da, că m-am născut în Republica Moldova, sunt moldovean și vorbesc limba moldovenească. Dar să știți că n-am o poziție cum au alții. Iată vin mulți. Domnule Usată, nu-i corect, eu vorbesc limba română. Și eu zic, bun, hai tu întreabă-mă în română, eu să-ți răspund în moldovenească. Numai haide să ne clarificăm cu corupția, cu drumurile, cu fermele că nu mai există vită. Și după asta putem să facem studii, putem să facem, să-l dezgropăm pe Ștefan cel Mare, să-i facem exhumare. Să facem Da. ce vreți voi. Moldovenește. Da. În limba moldovenească. Păcat că greu vorbesc, dar limba îmi place. Cum mai mult o învăț, cum mai tare îmi place, o limbă corectă. Nu poți să vorbești limba română și să spui că nu vorbești limba română, că asta e altă limbă, așa cum nu poți să spui că mama nu este mama. Ce limbă se vorbește aici? Limba română, clar. Deci trebuie să spun moldovenească, nu? Păi da. De ce toți au spus așa? Nu toți, dar sunt oameni care au spus. În limba română. Constituția spune că e limba moldovenească. Da, dar în declarația de independență scrie că e limba română. Situația politică din această țară este teribil de complexă. Și tocmai de asta nu există o singură soluție simplă pentru relația cu România. Din păcate însă, deși România a acordat sprijin Republicii Moldova în repetate rânduri, eforturile țării noastre au fost umbrite de lipsa de mediatizare. Nu e prea târziu însă, țara noastră încă mai poate întinde o mână de ajutor românilor care trăiesc peste Prut. Acum ce poate să facă mult mai mult e să atragă forța de muncă. Chiar aș spune că poate niște propuneri concrete ar trebui să vină chiar din partea României la nivel de state, pentru că omul simplu își poate dori multe, opiniile pot fi diferite, omul simplu poate fi neinformat cel mai des. Dar atunci când la nivel statal se ia o decizie, când se vine cu niște propuneri, cel puțin de colaborare, mai adâncă, mai strânse, normal că și lumea de aici, chiar și cei care încă nu s-au trezit, s-ar trezi, nu? Nu fac fiindcă n-au avut interes. Dacă vrem, putem să dăm cărțile pe față. Același Ion Iliescu a învățat împreună, într-o perioadă, cu Gorbaciov. Se întâlneau unde dădeau raportul? La Comitetul Central, la secția de propagandă. Și acolo, fără să fii securist, fără să depui jurământ, poate să spună, nu știu cum, au depus. Și nu putea să facă Iliescu unirea. Cu atât mai mult cu soția Nina rusoaică, Mircea Snegur, soția rusoaică, și n-aveau interes. N-au avut interes. Posibilitatea care era în 91, când poporul tot era aici, în piață, i-am fost și eu, toată lumea a fost acolo în piață. Și ieșeau acolo Grigore Vieru, Leonid Allare, Ion Vatamaru, personalități, domnule, care strigau, hai, la vot, hai, limba română, trecem la grafie latină. S-a trecut, încă în 89. Independența a fost obținută în Republica Moldova de elitele noastre
elitele intelectuale, hai să zicem așa, doar că apoi la conducerea țării au venit oameni care au făcut parte din nomenclatura sovietică, care cunoșteau foarte bine cum să conduce o țară. Oamenii de artă au făcut și continuă să facă reîntregirea. Singurul lucru pe care îl face România în direcția Republicii Moldova e faptul că oferă bani, asistență financiară, dar fără un scop precis. Politica e absentă. În schimb, e foarte important să fii prezent economic. Știu că s-a schimbat legea în România prin 2016, ceea ce a permis primăriilor din România să investească în localități de aici, adică direct, fără guvern, fără... Adică să construiască o școală punctual, să construiască un spital, să facă un drum. O grădiniță, multe s-au făcut de genul ăsta. Orice investiție care o face acolo să știe foarte bine că e românească, pentru că rușii au lucrat foarte mult mereu la aspectul ăsta, chiar și nu știu, fac o investiție minimă acolo, zici că s-a făcut ceva extraordinar. Pe când am văzut că România cel puțin a contribuit la modernizarea unor grădinițe, la modernizarea unor drumuri, a contribuit destul de mult în ultimii 10 ani cel puțin, dar nu la nivel mediatic lucrurile astea nu s-au știut așa cum s-a întâmplat în cazul rușilor altădată. Mă refer la nivelul ăsta, nu neapărat propagandistic, dar la nivelul ăsta de PR, de a te promova. România nu prea a fost prezentă în Republica Moldova. România, eu cred că face o greșeală în momentul în care nu depune un efort să informeze corect cetățenii din Republica Moldova despre ce înseamnă România. Am avut mai multe ședințe comune de guvern cu guvernul de la București și obiectivul a fost să legăm Republica Moldova strâns de România prin proiecte de infrastructură. România ar trebui în legătură cu cei de aici, adică să ajungă la o înțelegere și să facă o unificare din asta informațională. Mă refer gen rețele de telefonie, televiziuni, la ei e dezastru aici, îngrozitor. Și să sun de aici în România sau invers e foarte costis. Adică să faciliteze comunicarea între cele două țări. Crezi că asta ar fi, de exemplu, în primul rând, un lucru foarte important? Și printre cele mai importante. Infrastructura de comunicații, mi-am dorit și am pus în această foaie de parcurs excluderea taxelor de roaming între Republica Moldova și România. Proiecte care nu toate au fost duse la bun sfârșit. Adică unele au rămas la stadiu de proiect. Evident, dar eu sper totuși și cred că această cale este cea mai bună de apropiere a Chișinăului și București. Lumea e dezamăgită, nu mai crede în nimic. Atâta i-au păcălit, toți au promis, tot facem, dregem și nimic nu s-a făcut. Din păcate. Politicienii vorbesc minciuni. Tot timpul minciuni spun. Eu n-am ce ascunde că eu sunt un artist. Eu spun ceea ce simt. Eu cred că s-a greșit enorm. Enorm s-a greșit atunci când TVR-ul a fost scos de pe piața moldovenească. Din păcate, televiziunile din România au ajuns prea târziu aici. Am avut o perioadă fără TVR1 în Republica Moldova. Acum a revenit, dar alte posturi TV nici nu prea au interes pentru Republica Moldova. Piața e mică. În Republica Moldova avem posturi TV de la independență încoace, în mare parte, în proporție de 60-70%, din Federația Rusă. Retransmisă aici pe teritoriul Republicii Moldova, unde se vorbește în rusă, unde sunt emisiuni în rusă, inclusiv emisiuni și știri de dezbateri politice. Deci oamenii sunt influențați la nivel de subconștient, manipulați dur și agresiv și respectiv această idolatrizare a lui Putin, că este liderul nostru al tuturor și că el este foarte iubit aici în Republica Moldova. De asta se face transferul de imagine. Este considerat un lider autoritar care reușește să stăpânească un teritoriu atât de mare cum este Rusia, cu multe componente.
La noi, moldovenii, de multe ori spun, nu reușește, evident că nu reușește. Uite de unde este. Dacă analizăm profund această situație, este o bulă care se poate sparge în orice moment. Și el reușește să mențină această încredere și acest rating ridicat al său doar datorită posturilor TV care au acoperire națională și la care au acces o mare parte a populației. Nu toți au acces la internet, nu toți pot să se informeze, nu toți merg la proteste, nu toți au capacitatea să se indigneze. Această mentalitate sovietică există și în Republica Moldova. Eu nu trebuie să merg la protest. De ce să o fac? O să mă rețin, o să-mi creeze probleme mici, copiilor, familiei mele. Dar asta este o greșeală. Oamenii frică de gulaguri. Exact. Și de aici vine și idolatrizarea Federației Ruse pe ansamblu. Pentru că de-a lungul timpului, în perioada asta cât am fost noi independenți, din 2000 încoace, cetățenii Republicii Moldova mergeau prioritar în Federația Rusă să câștige un ban. N-au mers și în România să muncească. Acum știu că există tendința asta, dar de-a lungul timpului nu. La noi aici există o percepție că România este la fel de săracă ca și Republica Moldova și respectiv nu ai ce căuta acolo, în contextul în care este jandarmul român care o să te lovească peste degete și așa. Deci aceasta este percepția. Insist pe chestia asta de atâta timp. Chiar știu asta despre România aici. Eu am lucrat la un post de televiziune unionist și cumva încercam să informăm ce înseamnă România. Mergeam acolo. Am încercat să vizitez România în lung și în lat, să înțeleg ce promovez, despre ce vorbesc și am înțeles că nici de departe nu este așa ceva, dar cetățenii Republicii Moldova, în proporție de 50-60%, nu au fost niciodată în România. Ei nu știu ce înseamnă Transfăgărășanul, ei nu știu ce înseamnă, în general, Bucureștiul sau chiar Iașul. Habar n-au ce se întâmplă acolo. Și respectiv au percepția asta. Cândva bunica mea a spus că pe tatăl ei, jandarmul român, îl lovea peste degete pentru că nu voia să învețe. Și percepția asta, din păcate, a rămas la noi în societate și este o aberație totală, dar oamenii cred. Plus, acolo se creează impresia. O întrețin posturile de televiziune care au afilierea asta prorusă. Au fost mereu percepții negative, cel puțin dezvoltate de la 1945 încoace. De exemplu, România, în perioada sovietică, era asimilată, astea erau ideile, stat opresor și jandarmul român. Jandarmul român care lovea. Dar în același timp era ciudat, ok, jandarmul român care lovea, făcea ordine și așa mai departe, dar ce să zicem de encavedistul care venea și trăgea direct cu pistolul? Asta e o chestie foarte, foarte interesantă, cum mai mult a pătruns în conștiința unor oameni un bici decât un glonte. Și deși nu este în cea mai bună stare politic și economic, Republica Moldova are totuși lucruri de oferit. De la cetăți și mănăstiri săpate în piatră, până la crame impresionante cu galerii de sute de kilometri. Foarte interesantă istoria acestui loc. În principiu au fost descoperite aceste galerii subterane, care au fost transformate ulterior într-o mare pivniță de vinuri, pentru că aparent temperatura era atât de constantă încât era ideală pentru păstrarea vinurilor. Sunt 120 de kilometri de galerii care șerpuiesc în subteran, din care aproximativ 80 sunt folosite efectiv pentru vinărie. Asta era practic unul din depozitele de vinuri ale fostei Uniuni Sovietice. Una dintre cele mai mari, de fapt. Și nu e singura. Acum, de exemplu, suntem la Milești Mici, o vinărie deținută de statul moldovean, care are în proprietate peste 200 de kilometri de galerii subterane. 200 de kilometri umbli pe sub pământ. Este o fostă mină de granit din care s-a extras piatra care a reconstruit orașul Chișinău după bombardamentele din război. La ce visați pentru oamenii de aici și pentru zona asta și pentru regiunea asta? Ce vă doriți? Dreptate și o viață mai bună. Eu visez ca Republica Moldova să devină din nou atractivă pentru cetățenii ei. Părinții mei de-a lungul timpului au plecat în străinătate și acum sunt nevoiți să plece în străinătate pentru că nu pot aici în Republica Moldova să-și găsească un job bine plătit. Eu vreau ca Republica Moldova să fie capabilă să existe independent, dar dacă nu există această opțiune, să aibă loc unirea cu România și să încercăm să restructurăm tot ce se întâmplă aici. Visez la unitate. Prin unitate s-ar produce unirea, fiindcă să strici unirea
asta e puțin. Trebuie să faci. Visul meu pentru Republica Moldova este ca Republica Moldova să devină un stat din care cei care vizitându-l odată sau reîntorcându-se acasă odată să nu mai vrei să pleci. Eu am avut un obiectiv, venind în funcție de prim-ministru și îl spuneam tare atunci, mi-am propus că până la sfârșitul mandatului, parcursul european al Republicii Moldova să devină unul irreversibil. Doresc ca și un om normal, doresc o viață bună, să fii dezvoltat, o generație creativă să creștem. Eu îmi doresc ca oamenii, mergând pe stradă, atunci când îi întâlnesc eu, să zâmbească. Ok, e frumos asta. Pentru că mergând în alte țări, nu într-atât de multe, nu am vizitat atât de multe țări, dar primul lucru care pe mine m-a șocat este bucuria din ochii oamenilor. Și te uiți la noi, om îmbrăcat frumos, parcă este dintr-o, să zicem, are un statut social bun, nu contează, orice trecător de pe drum, da? Care ți-ar părea ție că ar trebui cel puțin să nu fie încruntat. Păi la noi lumea nu zâmbește. La noi toți merg supărați, parcă cineva le-a făcut ceva în ziua respectivă, în momentul acela. Ceea ce chiar m-a șocat mergând în alte țări. Deci asta spune și vorbește despre multe. Deci eu asta îmi doresc, atunci când oamenii, omul simplu, trecătorul de pe drum, o să zâmbească, atunci, indiferent ce politică și ce direcție va avea țara noastră, dacă se întâmplă lucrul acesta, înseamnă că este bine. Nu avem cum să știm dacă Republica Moldova va mai face vreodată parte din România. Sau dacă va reuși să intre în UE. Sau chiar dacă se va reașeza ca un stat independent cu viziune proprie. Nu avem de unde să știm dacă depopularea masivă pe care această țară a suferit-o în ultimii ani se va mai inversa. Și nu avem de unde să știm dacă România se va deschide mai mult către verii și unchii ei de peste prut. Putem doar să sperăm. Să sperăm că în viitor oamenii din Republica Moldova vor putea să facă mai bine diferența dintre manipulare și adevăr. Să sperăm că propaganda rusească nu a pătruns atât de adânc în inimile cetățenilor acestei țări și că fascinanta patrie de peste prut încă ne mai este aproape. În mica noastră excursie în Republica Moldova am cunoscut oameni minunați, care visează la vremuri mai bune. Oameni care au fost și încă sunt persecutați de către Federația Rusă și a căror bunici și străbunici au fost supuși la atrocități și genocid de către Imperiul Sovietic. Dar sunt oameni care încă trăiesc cu speranța că cineva acolo le va întinde o mână de ajutor și că poate, de ce nu, într-o zi se vor reuni cu fraților de peste hotare. Toate astea însă sunt niște necunoscute. Un lucru este cert și e un adevăr de care nici Moscova și nici Bucureștiul nu se pot ascunde. Un adevăr pe care regimuri și imperii au încercat în zadar de sute de ani să-l ignore, să-l reprime sau să-l șteargă din memorie. Adevărul e că indiferent cum se numește bucata asta de pământ și indiferent ce statut va avea ea în viitor, aici trăiesc oameni care vorbesc românește, gândesc românește și simt românește. Aici trăiesc români.